sezon din modul... Salutare lume, numele meu este Liviu și bine v-am găsit la un nou sezon din modul Factorization. Așa. Bun, ne-am pus recomandările. Combinăm ambele. Combinăm. History and tradition and În măta. Așa. Testoasele noastre vorbesc engleză. Say good morning. Say pe good. Mai tare. Good morning. Fuck you. Ai trezit? Testoasele. Vorbesc grozav română și engleză. Și tu vorbești grozav. Franceză și prostili. Thank you very much, Turtle. Oh, da. Așa. Thanks, Turtles. Să avem două. Ura! Așa. Am reușit să trecem de râu. Dora, unde mergem? Așa. Râu, pădure, școală. Am trecut de râu, gata. Deci acum urmează Lag. pădurea. Trebuie să simt pădurea. Da, numai că filmez cu aplicația asta mai lag în față. Yes, there it is. Haide, să-i ajutăm pe Ghetuțe și Tico să ajungă prima lor zi de școală. Dați-vă și voi, doamnelor și domnilor. Zi de școală. Bă! Română și engleză învățăm. Mamă de tot school. Știu ce putem juca. Să fie mai ușor. Așa. De noi vom învăța. Nu zi lângă copac. Așa. Da, este o albină. Așa. Spunem albină. Cântă. Salut, albină. Salut, albină. În engleză Ura, ce lag! sing hello bee. Să numai când filmez cu aplicația asta! Să vezi și păcat mâine. E ziua lui tata. Ghiși prostia. N-am mai să iau cadou. Fac eu. Ale. Poarta sa. Dacă poarta face un copil pe partea cealaltă. Și dacă îi găsește în datorie. Ce faci? Dacă e plecat la ceriat copii. Deci, am ceva azi. Azi am stat cam prost cu nervii. Să fac asta un de asta până mai aici și ca bravo lui, ce te doare pe tine. O să-l văd, dar nu o să strig. Îl vezi pe Hotoman? Nu. Da, acolo este. Așa. O să încerce să repare pachetelele cu mâncare. Hotoman, nu! Ura! E prea târziu. Nu o să le mai găsiți niciodată. Punem aici una.
Așa. mâncare ale prietenilor. Eu aveam banane. I had walnuts. Trebuie să găsim Așa. păsățelele. Mm, Vezi undeva bananele lui Ghetuțe și nuțile lui Tico? nu. Bine, eu le văd acum. Iar, Că doar desene animate. acolo în vârful copacului. Ghetuțe, sincer, vezi banana! Ha? Oh. Trebuie să-i spunem lui Ghetuțe când cade o banană ca să o poată prinde. Așa. Dacă vezi o banană căzând, strigă banană! Ne-am făcut și căsuță. Banană! Banană! Și atâta. Banană! Așa. Să și căsuța noastră. Dar și ele acum e diferit de... Trebuie să fie așa. Aș trebuiască încă My unul. walnuts are in that tree. Tico, ai grijă la nuci! What is Ghetuțe saying? Hai! Uh-oh! Trebuie să-i spunem lui Tico când cade vreo nucă Așa. pentru a o putea prinde. În română spunem nucă. În engleză spunem walnut. Dacă vezi căzând o altă nucă, say walnut. Așa. Walnut! Sau despre Walnut! căsuța. Hop. Walnut! Atât de mare vreau să Walnut! fac. Numai în partea asta. Ura! Am prins bananele și nucile. You can speak very well English and Romanian. Dora, crezi Pe riscul Romanian. că și toate nucile lui Ce urât vorbești, Dora. putem dacă le avem? Romanian. Să fă pe românește, română. Numără cu noi. Ce proastă. 1, 2, 3, 4, 5. 5 banane. Mie mi se pare că Stico vorbește românește. I have Cam five fluient. walnuts. Numără cu noi în engleză. Say 1, 2, 3, For, un cap în gură. 5 nuts. Și vă dați mare că știți engleză, dar... Avem 5 Well, banane da. și 5 nuts. Ai numărat bine. Haide. Prova focul iar să tură mai repede o leacă. Bine, mi-e cald, dar Să trecem de vreau să fie și mai cald, vreau să-mi fac și o băiță. noi now. Râu, pădure, Așa. școală. Am trecut de râu, gata. Am trecut de pădure, gata. Putem merge la Să-mi fac singur băiul. Așa. școală. Bidonul ăsta pregătit lângă mine de apariție. Care de mișet. Bă, când se trezește și noaptea asta. Să-i ajutăm pe Ghetuțe și Tico să ajungă la prima lor zi de școală. Și dacă nu-i ajut, te doare undeva? Vezi că ai spus let's school. Acela este clopoțelul. Să... Let's go! Nu, nu vreau să merg la școală, na. Probleme? Hello, Miss Perez. Dora, i-ai adus pe Tico și Ghetuțe în prima lor zi de școală. Thank you. Și asta... My name is Oh, ador cântecul acesta. Pot să rămân? Good. Bună dimineața, Așa. copii. Spuneți bună dimineața. Bună dimineața! In English, please. Say good morning. Nu vreau. Morning! Așa. Fantastic! E prima zi de școală pentru Ghetuțe și Tico, așa că haideți să cântăm cântecul My Name Is. Nu uitați, o să vă întreb cum vă cheamă, apoi voi Așa. spune My Name Is. Și vă spune Deci că am atucat episod. Nu ne auzim data viitoare. O spun pauză.